Numele tatălui și a fiului și a sfântului Duhamin, apărătorului credinței ortodoxilor, Marelui Mucenic Fanurie, să-i aducem din inimă mărturisiri de mulțumire, toți care prin ale lui înțelepte învățături ne-au luminat cu credință și se i cântăm: Bucură Sfinte Fanurie, mare făcător de minuni. Poporul cel credincios, cunoscând mulțimea minunilor tale prin care ai rușinat pornirea ereticilor cea fără de judecată asupra credinței noastre, cu umilire strigă către tine așa. Bucură-te, mare mucenice a Mântuitorului Hristos! Bucură-te, scăparea celor ce aleargă la tine! Bucură-te, îndreptătorul credinței! Bucură-te, ajutătorul celor necăjiți! Bucură-te, cel ce întuneci mintea păgânilor! Bucură-te, cel ce ai lucrat strălucirea credinței! Bucură-te, cel ce ai alungat pe cei potrivnici, bucură-te cel ce te-ai arătat biruitor, bucură-te cel ce luminezi pe cei din întunericul păcatelor, bucură-te cel ce cu blândețe primești la tine pe cei greșiți, bucură-te învățătorul legii creștinești, bucură-te cel ce luminezi pe cei nepricepuți, bucură-te sfinte fanurie, mare făcător de minuni. Deși nu avem destulă vrădnicie și pricepere ca să putem lăuda minunile tale, din suflet curat și din inimă umilită te rugăm să primești aceste mărturisiri de la noi, care cântăm cu tine, Aleluia! Nimeni dintre noi păcătoși nu se poate lăuda că rugăciunea lui va fi primită la tine cu vrădnicie, căci știi slăbiciunea firii noastre, de aceea te rugăm pentru necazurile noastre a primi cântarea aceasta. Bucură-te cel ce din pântece ai fost ales de Dumnezeu! Bucură-te cel ce, fără cunoștințe filozofice, ai biruit pe filozofi. Bucură-te legii noastre cea mult prețuită. Bucură-te povățuitorul legiirilor și al legiitorilor celor învățați. Bucură-te lauda părinților și a dascălilor. Bucură-te podaba Bisericii lui Hristos. Bucură-te mustrătorul ereticilor. Bucură-te cel ce ai fost înțelept din pruncie. Bucură-te mare și înțelept învățător. Bucură-te, lu luptătorul pentru lege, bucură-te Cel ce și astăzi ne-a ajuns pe noi credincioși, bucură-te, Sfinte Fanurie, mare făcător de minuni, împovărați de multe păcate și ispite vătămătoare fiind, altă nădejde nu avem afară de tine, mângâierea celor necăjiți. Deci, te rugăm să fii mijlocitor pentru sufletele noastre spre a cânta lui Dumnezeu, aleluia! Darul Duhului Sfânt fiind cu tine din tinerețe. Te-ai arătat apărător și de făcători, pentru aceasta îți cântăm ție așa. Bucură-te, Mare al lui Hristos, bucură Lauda Poporului Credincios, bucură-te, Abonlavilor tămăduire, bucură-te, Cel ce te rogi lui Dumnezeu pentru toți, bucură-te, Cel ce izbăvești din primejdii pe cei ce aleargă la tine, bucură-te, Izbăvitorul patimilor celor sufletești și al celor tropești, bucură-te, Tămăduitorul rănilor vechi. Bucură-te, grabnic ajutător al celor ce te cheamă pe tine, bucură-te, doctor fără plată, bucură-te, nădejdea celor necăjiți, bucură-te, acoperământul și scăparea tuturor, bucură-te, sfinte fanurie, mare făcător de minuni. Mucenice mult milostive, primește rugăciunea noastră a păcătoșilor și mișlăcește către ziditorul să dăruiască tămăduire și sănătate robilor tăi, celor ce te cheamă în ajutor și cântă cu tine lui Dumnezeu, aleluia! Stând înaintea Sfintei tale icoane, noi păcătoși și a fi înaintea ta și mărturisind minunile tale, te rugăm, ascultă această puțină rugăciune și tinde dreapta ta spre ajutorul nostru ca să-ți cântăm ție așa. Bucură-te cel ce ești împreună slujitor cu îngerii, bucură-te cel ce ai fost cu oamenii pre pretrecători, bucură-te cel ce faci minuni mari, bucură-te lauda pământului Egiptului, Bucură-te cel ce ești în toată lumea vestit, bucură-te cel ce te ostenești a face bine, bucură-te ajutătorul celor necăjiți, bucură-te stâlp neclintit al creștinătății, bucură-te lauda oamenilor și a îngerilor, bucură-te umbrirea serafimilor, bucură-te slujitor preamărit al creștinilor, bucură-te sfinte fanurie, mare făcător de minuni, așa precum în Egipt cercetezi și tămăduiești neputințele poporului celui binecredincioș, care așteaptă ajutorul tău, îndură -te și ne izbăvește de necazurile ce ne-au cuprins, spre a cânta cu tine lui Dumnezeu, aleluia! Totdeauna arăți marea ta milostivire asupra neamului omenesc și te faci scăparea celor ce se învolburează pe mare acestei vieți, de aceea strigăm către tine așa. Bucură-te, ocormuitorul cărăbiilor învăluite în valuri, bucură-te, scăparea înotătorilor deznădăjduiți, bucură-te, alinarea valurilor tulburate, bucură-te, cel ce cu tale risipești furtuna, bucură-te că prin mișlocirea ta luminezi negura norilor, bucură-te, ajutorul celor spemântați de tunet, Bucură-te, izbăvitorul celor înfricoșați de fulger, Bucură-te, cel ce ne ajuți în -mi din mișlocind către Mântuitorul! Bucură-te nădejdea și scăparea noastră, bucură-te că în toate primejdiile la tine năzuim, bucură-te că ajuți cu rugăciunile tale tuturor care aleargă la tine, bucură-te, Sfinte Fanurie, mare făcător de minuni, cinstitorule de Dumnezeu Fanurie, ascultă această rugăciunea noastră într-un acest ceas și prin Sfintele tale rugăciuni, mântuiește-ne de necazurile și de supărări, precum ai izbăvit pe cei ce erau învăluiți pe mare, care au chemat ajutorul tău, pentru ca și noi ca aceia să aducem cântarea Aleluia. Mucenicea lui Hristos, cinstit slujitor al darului, solește nouă păcătoșilor mișlocirile tale cele bogate către stăpânul, pentru ca să ne învrănicim a ne împărtăși de bunătățile cele făgăduite credincioșilor și să cântăm ție așa. Bucură-te, Mare Mucenice a Lui Hristos, bucură-te, Cinstit Slujitor al Darurilor, bucură-te, Tămăduitorle al Bolilor, bucură-te, Mir care împrăști durerea, bucură-te, care răcorești patimile, bucură-te, Cel ce întărești pe slăbănoci cu, alte ta, cu ale tale rugăciuni, bucură-te, Ajutorul celor din primejdii, bucură-te, Cel ce roși pe Domnul pentru cei din patul durerilor, bucură-te, Cel ce ne ajut și nouă păcătoșilor. Bucură-te alinarea tuturor durerilor, bucură-te mânghierea cea mare a celor ce pătimesc în dureri, bucură-te sprijinitorul celor neputincioși, Bu bucură-te sfinte fanurie, mare făcător de minuni. Oprea milostivi și îndurate, Doamne, nu trece cu vederea lacrimile robilor Tăi, ci le ajute și miluiește după mare mila Ta, izbăvindu-i de asupririle și de necazurile care au cuprins pentru mulțimea păcatelor lor și pentru... Și precum soacra lui Petru ai ridicat-o din patul durerilor, așa ridică-ne și pe noi din primejdea în care ne aflăm, cu rugăciunile Sfântului Mucenic Fanurie, ca împreună cu el să-ți cântăm Aleluia. Toate puterile cerești, lăudând credința ta cea tare către Dumnezeu, împreună cu tine slujesc ziditorului celui fără de început, iar noi îți aducem aceste cuvinte de laudă așa. Bucură-te că prin minune ai făcut să strălucească credința. Bucură-te cel ce prin credință ai făcut minuni mari. Bucură-te că rugăciunile tale totdeauna au fost ascultate. Bucură-te înțeleptule, rugător către Dumnezeu. Bucură-te tămâie bine primite înaintea lui Dumnezeu. Bucură-te cel ce ai scăpat multe sufete necăjite cu rugăciunile tale. Bucură-te cel ce pierzi. Pe cei puternici fără de lege. Bucură-te ajutorul cel tare al binecredincioșilor creștini. Bucură-te tăria țărilor creștinești. Bucură-te cel ce sfărâm zidurile cetăților păgânești. Bucură-te cel prin care tiranii sunt biruiți. Bucură-te temelia și fala credinței noastre. Bucură-te Sfinte Fanurie mare, făcător de minuni. Toți creștinii ortodoxi de pe pământ, având nădejdea lor către tine, în orice întâmplare nu vor fi rușinați, rușinați mucenice, fanurie. Tu știi, ești mare folositor al creștinătății. Pentru aceasta nu trece cu vederea și ale noastre rugăciuni și ne ajută izbăvindu-ne din toate primejdiile ca să cântăm cu tine lui Dumnezeu, aleluia! având puterea darului de la Dumnezeu, ai prefăcut seceta în ploi și cu sfintele tale rugăciune ai oprit mulțimea prea mare de prisos a ploilor, scăpând poporul de foamete care îi amenința, risipind hambarele strângătorilor de grâu, pentru care noi minunându-ne-ți cântăm așa. Bucură-te scăparea poporului de foamete, bucură-te cel ce ai prefăcut seceta, ca al doilea Ilie în ploi binefăcătoare. Bucură-te cel ce prin rugăciune ai oprit ploile prisositoare, bucură-te nădejdea cea mare a lucrătorului de pământ. Bucură-te mulțimea celor ce seamănă cu credință, bucură-te secerișul cel îmbelșugat al seceritorilor, bucură-te comoara cea bogată al săracilor, bucură-te ajutorul nostru în vreme de secetă, bucură-te ajutorul și chivernisitorul nostru de apururea. Bucură-te celor ce sunt în nevoi, bucură-te lauda vioșilor monahi și al bunilor creștini, bucură-te o grada bine roditoare, bucură-te sfinte fanurie, mare făcător de minuni, făcătorule de minuni, sfinte fanurie, după cum în vremea vieții tale pe pământ ai izbăvit poporul credincios de primejdi și de foamete prin sfintele tale rugăciuni, Așa și acum trimite mila ta asupra noastră, dăruindu-ne timp roditor și îmbelșugat pentru creșterea și ajutorul pruncilor sugar și al sărmanilor cu care vom cânta lui Dumnezeu Aleluia când cereau săraci ajutor de la tine în necazurile lor, nu i-ai depărtat cu vorbe întrestitoare și i-ai ajutat în tot felul, dându-le blagoslovia ta și ceea ce le trebuia, scăpându-i din nevoi, pentru aceea ducem ție această laudă așa. Bucură-te împlinirea lipsurilor săracilor, bucură-te chivernisitorul tuturor celor lipsiți, bucură-te cel ce preschimbne necazurile în bunătăți, bucură-te cel ce îmblânzești fiarele sălbatice. Bucură-te cel ce lepez lucrurile amăgitoare, bucură-te izbăvitorul tuturor celor ce sunt în nevoi, bucură-te cel ce pedepsești pe neguțătorii cei lacumi, bucură-te cel ce prin rugăciunile tale faci lucruri prea minunate, bucură-te vistierul darurilor lui Hristos Mântuitorul, bucură-te cel ce ai renunțat la avuție și ai împărțit-o cu cei săraci, bucură-te Sfinte Fanurie, mare făcător de minuni. Tăruiește și nouă ajutorul tău ca acelor săraci, ca să scăpăm de năvălirea șerpilor otrăvitori și mai ales a balaurului înspăimântător și de vicleanul înșelător ce se luptă cu noi neîncetat pentru a răpune sufletele noastre, noi însă, prin rugăciunile tale, ne dăjdim să dobândim cele de folos în viața aceasta și în cea viitoare, ca să cântăm împreună cu tine lui Dumnezeu, aleluia! Nu te depărta de la noi, Sfinte Fanurie, și de la toți cei ce cheamă Sfânt numele Tău, pentru că toți recunoaștem greșelile noastre și păcate și ne rugăm Ție și cerem cu credință ajutorul Tău, cântându-ți greiurile acestea așa. Bucură-te mântuirea celor ce își mărturisesc curat păcatele. Bucură-te mustrătorul celor ce ascund păcatele lor. Bucură-te cel ce nu sufer pe nelegiți. Bucură-te folositor mare al celor ce s-au păcăit. Bucură-te mare ajutător al celor ce viețuiesc în smerenie. Bucură-te văzând întoarcerea la stăpâna lucrurilor furate. Bucură-te descoperirea multor taine neștiute. Bucură-te cel ce ai adus pe mulți la Hristos prin minunile tale. Bucură-te, prea minunate mucenice, că nu ne lași pe noi. Bucură-te, cel ce mișlocești la Dumnezeu pentru iertarea păcatelor noastre. Bucură-te, cel ce mângâi pe toți cu ale tale mari minuni. Bucură-te că prin tine și neamul călugăresc capătă mântuire. Bucură-te că și tot clerul bisericesc prin tine se mântuiesc. Bucură-te, Sfinte Fanurie, mare făcător de minuni. Mărgăritarul de mult preț al lui Dumnezeu, care fiind ascuns în țărână, strălucește acum în, ro, în rodos, ca o comoară de mult preț și îmbogățește și desfătează și luminează și înveselește pe toți cei ce vin la el cu credință și cu dragoste. Cu tine împreună cântăm purtătorului de grijă al, al tuturor și al Dumnezeului nostru. Aleluia! strălucită astăzi sărbătoarea plină de veselie și praznicul luminat al Sfântului Mucenic Fanurie, cel mult pătimitor și de biruință purtător, că Dumnezeu l-a învrănicit de cununa cerească a celor bineplăcuți lui și așezat l-a așezat laulaltă cu îngerii, pentru aceasta lăudând pe Domnul care a făcut minunată Voia sa într-un sfinții săi, Sfântului Fanorie, să-i greim. Bucură-te că ai stat în fața idolilor, bucură-te că ai defărmat minciuna lor, bucură-te că ai fost ars cu cărbune aprinși, bucură-te că ai stins credința în idoli, bucură-te că demonii te-au văzut și au plâns, bucură-te că îngerii în jurul ți s-au strâns. Bucură-te că iadul adânc s-a cutremurat. Bucură-te, bărbat, viteaz al bisericii. Bucură-te, pecete curată a credinței. Bucură-te, cel ce ești pildă luminată pentru noi. Bucură-te, ostașule nebirit al lui Hristos. Bucură-te, al nostru mucenic preamărit. Bucură-te, sfinte fanurie, mare făcător de minuni. Pe cei ce sărutăm Sfânta ta icoană cu credință mucenice și lăudăm viețuirea ta cea sfântă, fanurie preamărite, curgăciunile tale arată nemoștenitori, a împărăției celei cerești și veșnice și părtașei slavei celei de sus, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, celui între ei lăudat, aleluia! minuni străine și mai presus de înțelegere a făcut Dumnezeu totdeauna într-un sfinții săi, împreună cu care în timpul din urmă a arătat ca pe un alt soare strălucind cu minunile pe minunatul fanurie, lauda rodosului și al bisericii, căruia și noi aprinși de dragoste și de râvnă să-i cântăm din suflet. Bucură-te că ai fost aruncat în cuptor de foc, bucură-te că și acolo te-ai bucurat, bucură-te că te-ai rugat pentru cei ce te chinuiau, bucură-te cel ce ești mișlocitor pentru toți, bucură-te cel ce nu încete să a rugat pe Hristos pentru noi, bucură-te scump prin os al credincioșilor, bucură-te că ai umilit pe cei ce s-au trufit, bucură-te că ai înălțat pe cel smerit, bucură-te rugătorul nostru către Hristos, bucură-te trăria celui evlavios, bucură-te miluitorul credincioșilor, bucură-te cel ce te rogi pentru iertarea păcătoșilor, bucură-te sfinte fanurie, mare făcător de minuni. O prea minunate fanurie, cu lacrimi fierbinți, alergând la a ta o crotire, ne rugăm ție, izbăvește necurgăciunile tale, cele bine plăcute lui Dumnezeu, de toată nevoia și necazul, îndepărtează de la noi toată durerea și suferința și ne învrednicește ca și în viața de veci, să fim părtași ai împărăției veșnice și împreună cu tine cântare să aducem lui Dumnezeu, aleluia. O minunate fanurie, cu lacrimi fierbinți, alergând la a ta o crotire, ne rugăm ție, izbăvește-ne cu rugăciunile tale, cele plăcute lui Dumnezeu, de toată nevoia și necazul, îndepărtează de la noi toată durerea și suferința și ne învrănicește ca și în viața de veci să fim părtași a împărăției veșnice și împreună cu tine cântare să aducem lui Dumnezeu, aleluia. O prea minunate fanurie, cu lacrimi fierbinți, alergând la a ta o crotire, ne rugăm ție, izbăvește-ne curgăciunile tale, cele bine plăcute lui Dumnezeu, de toată nevoia și necazul, îndepărtează de la noi toată durerea și suferința și ne învrănicește ca și în viața de veci să fim părtași ai împărăției veșnice și împreună cu tine cântare să aducem lui Dumnezeu, aleluia poporul cel credincios, cunoscând mulțimea minunilor tale prin care ai rușinat pornirea ereticilor, cea fără de judecată asupra credinței noastre, cu umilire strigă către tine așa, bucură-te, mare mucenice al Mântuitorului Hristos, bucură-te scăparea celor ce aleargă la tine, bucură-te îndreptătorul credinței, bucură-te ajutorul celor necăjiți, bucură-te cel ce întuneci mintea păgânilor, bucură-te cel ce ai lucrat strălucirea credinței, bucură-te cel ce ai alungat pe cei potrivnici, bucură de cel ce te a arătat biruitor, bucură de cel ce luminezi pe cei din întunericul păcatelor, bucură de cel ce cu blândețe primești la tine pe cei greșiți, bucură te învățătorul legii creștinești, bucură de cel ce luminezi pe cei neprecepuți, bucură de sfinte fanurie, mare făcător de minuni. Apărătorului credinței ortodoxilor, marelui mucenic Fanurie, se i aducem din inimă mărturisiri de mulțumire toți care prin ale Lui înțelepte învățători ne-am luminat cu credință și se cântăm. Bucură-te, Sfinte Fanurie, mare făcător de minuni! Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și purerea și în vecii vecilor. Amin.